Dongore, uitați-vă încoace că filmăm. Ia uite, cât e de mare. Dongore! Nu, că se urcă ăsta pe mine. Lăsați-l, lăsați-l. Stai cu minte, puiu, stai cu minte. Stai frumosule, stai cu minte. Stăm cu minți. Cănele. Uite, iubi. Aici e ciubărul. Aseară am făcut aici, acolo este, în partea asta alaltă, acolo e... Asta e cabana, uite o cutie de lungă. Și aici avem... Uite aici avem. Ne băgă la ea. Sauna, Bibi. Sauna, aici e sauna. Te pup și te iubesc.